avem profit. Pentru proiectele nu avem profit. Dar voi, dacă vreți să aveți un business, bineînțeles că pe lângă impactul ăsta social pe care vreți să faceți schimbare în lume, respectiv să urmărești profitul altor business. Nu prea are sens, dar bine, cu excepția afacerilor sociale, în care profitul se reinvestește și dar acolo o să aflați în detalii. Ce înseamnă profit? Bine, ca să nu știți de acolo. Bani. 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 Profitul este diferența dintre investițiile și banii care au ieșit în final. Așa. Și investițiile, la ce vă referiți anume? Investiții într-o anumită idee sau într-o anumită domeniu. Astea sunt investiții inițiale. Deci, când deschideți o afacere, bineînțeles că este nevoie de un capital inițial în a investi. Poate să fie mai mic sau mai mare, în dependență de ce afacere faceți. Dar este nevoie de capital. Fie că este împrumut de la bancă, fie că sunt banii voștri proprii, fie că ați găsit niște angels investors care vă ajută. Da. Dar când vorbim de profit, profitul sunt veniturile minus cheltuieli. Veniturile pe care le aveți lunar, anuale, din vânzarea produsului pe care îl produceți sau din vânzarea serviciului pe care îl oferiți pe piață. Și aveți venituri din vânzarea acesta. Din ele scădeți cheltuielile. Cheltuielile care sunt fixe și variabile. Și cheltuielile aveți lunare, cu salarii, cu electricitate, cu chirie, fixed cost. Other fixed costs? Yeah. Salary. Yeah, salary, apa, da, cheltuieli cu apa, administrative, cheltuieli administrative. Mai aveți și cheltuieli variabile. Variable costs? Yeah. Variable costs change depending on the number of times, excuse me, the number of products or services that you make. Okay? So for a hair salon, if I cut one person's hair or 100 people's hair, will I use more water between that time? Will I use more water? Yes. Will I use more scissors? Scissors? No. Okay, so that's not a variable cost, right? Go ahead. Faptele se usează mai repede și trebuie și sunt cheltuieli pentru... The scissors damage. They could damage, right? They could damage faster. Yep, that's true. But that would still be considered a fixed expense that I every month plan for buying one new scissor, and it won't change depending on how many people I buy that month. We wouldn't consider that. We usually do not consider equipment, scissors or equipment. We don't consider equipment as a variable cost. Let's keep going. What about electricity? Would I spend more money if I cut one person's hair or 100 people's hair? More? More? Maybe. It depends how you cut people's hair. If you cut their hair with a buzz clipper that's electric, yes. But if you don't, and you just have lights on and you have a television running, it's going to be running whether or not someone is there. So you will have the same expense. One more example. What about, do you have insurance really? Yes. Okay, so insurance. Would you so would you have more, would you pay more if you had one person that you cut their hair or 100 people? No. Okay, so that's a fixed cost. What you do to determine what are fixed and variable costs, rent is fixed cost. Good.
So what you need to do is you need to ask the question, if I make one of these products or 100 of these products, will the price change? Or if I give this service to one person or 100 people, will my total expense be greater or less? And that's how you determine what is the difference. Da, și practic profitul, în majoritatea cazurilor, investiția inițială se recuperează cam în, să zicem, în medie 3 ani. Deci, ca să știți că în jur de 3 ani puteți să nu aveți profit. Și abia după 3 ani să apară egalitatea între venituri și cheltuieli, care se numește break-even point sau prag de renabilitate. În acel moment, deja voi înregistrați venituri mai mari decât cheltuielile. Și ăla este profitul. De exemplu, era cazul Amazon, care a apărut pe piață în 93 și a înregistrat primul profit abia în 2004, dacă nu mă înșel. Adică, și marea problemă a startup-urilor este că se pomenesc la un moment dat că nu mai au bani ca să investească. Și costurile sunt tot mai mari și veniturile mai mici. Și nu sunt bani de a investi în afacere. Și falimentează. De aia trebuie să vedeți foarte bine care sunt absolut toate costurile care pot să apară pentru a oferi serviciul sau produsul vostru, a crea produsul, al oferi pe piață pentru a oferi și costuri de marketing, dacă apelați la billboard-uri, cum am spus, sau alte chestii. Și bazându-vă pe toate cheltuielile, puteți să propuneți și un preț care să acopere aceste cheltuieli și să vă lase ceva în plus. Profitul, deci am zis, venitul minus cheltuieli. Dar acesta este profitul brut. Pentru că mai sunt taxe, mai este impozitul pe profit. După ce deduce și astea, aveți profitul net. Exact, cum zicem noi, curat, banul curat, care rămâne. Da, cam asta ar fi. Acolo, am încercat să dau și 2 indicatori, cei de lichiditate și de solvabilitate. Too much for them if I talk about lichiditatea este un indicator care o să vă arate capacitatea firmei de a acoperi datoriile pe termen scurt. Datoriile pe termen scurt sunt salariile, sunt chiria, poate datoriile asamblare la bancă, ratele la bancă. Și practic o calculați prin active curente și aveți active curente, sunt stocuri create de disponibilități bănești. Disponibilități bănești este cash-ul, așa, stocuri... You know how to explain? Parts of a company. Parts of a company. No, it's not, da, produsul care nu a fost realizat. Exact. Creanțe ce aveți de primit de la potențiale clienți care încă nu s-au achitat. Dați dată produsul în avans, într-un fel ei s-au obligat să vă plătească, dar cu 15 zile mai târziu o să vă plătească. Da? Astea sunt creanțe. Urmați să primiți banii din produsul sau serviciul dat. Și așa, datorii curente, datorii pe termen scurt, către furnizori, cei care oferă materia primă, salarii, bănci, impozite. Și această valoare nu ar trebui să fie mai jos de 1,5. Ok? Și avem alt indicator, solvabilitatea. Acesta este un indicator care arată capacitatea companiei de a face față datoriilor pe termen lung. Și aici aveți credite pe termen lung, ca și rată de solvabilitate, profitul net împărțit la datorii pe termen scurt cu datorii pe termen lung. Și cu cât este mai mic indicatorul, cu atât sunteți mai aproape de faliment.
Adică nu puteți acoperiți nici datorile pe termen scurt, nici cele pe termen lung. Și vă proveniți în prag de insolvabilitate. Nu aveți cash, nu aveți plătiți oamenii, nu aveți bani să plătiți creditele, nu aveți bani să plătiți taxele și este timpul practic să închideți afacerea. De aia trebuie să evitați această situație. Ceva despre bani. Nu știu, întrebați ce nu este clar, ce ați vrea să știți un pic. Poftim? Așa. Contul bancar. Dar vreți să spuneți mai tare sau nu știu ce din spate? Da. Da, pentru menținerea bancului este necesară și trebuie să ținem cont și de faptul că banca și la comisioane lunare, comisioane anuale. Da, comisioane. Astea nu sunt atât de mari, până la urmă, niște comisioane bancare nu sunt chiar atât de mari. Mai mari probleme sunt la credite, când ai de întors ratele. Astea chiar sunt, mai ales dacă este vorba de utilaje care sunt scumpe și s-a investit foarte mult în ele, respectiv și rata este mare. Cazul în care este un serviciu care se oferă acum, la momentul... Dar, practic, acum toate transferurile se fac prin bancă, adică atunci când îți deschizi o afacere, trebuie practic să ai și cont bancar, pentru că, da, suntem în perioada modernă, când toate transferurile se fac prin cont bancar, clienții, furnizorii se lucrează prin conturi bancare, nu cu cash. Da. Poate până la credite e bine ca tineri să știe... Dar vrei să spui mai tare că nu se aude. Poate până la credite e bine ca tineri să știe despre posibilitatea de a găsi investiții prin granturi. Da, depinde ce fel de afaceri. Este Continuum care oferă suport da, pentru dezvoltarea întreprinderilor mici și mijlocii, nume pentru tineri până la 30 de ani, se oferă până la 70%. Do you know how much the DIM offers for as grants? Up to 70? they have two programs. One of them's up to 100,000 lei. But they cover not the whole. With what they do for young people, and then with Pare Inclusive, they offer up to I think it's 100,000 euro, and they will match it with money that comes in from abroad, from overseas. Da, la ODIM este un proiect care, dacă aveți părinți sau, da, în special părinți peste hotare, da, și puteți să demonstrați că banii ăia vin în țară și investiți în afacere, ei vă finanțează. Da. Care e diferența dintre royalitate și acțiuni? Poftim? Diferența dintre royalitate și acțiuni. Royalitate și acțiuni. Da. Royalitate, royalty, este la franciză, din câte eu știu, este un comision care se plătește, nu? Yeah, royalty is franchise. Deci, royalitate este un comision lunar care francizele plătesc la compania mamă. Deci cum? De exemplu, să vă dau exemplu, Star Kebab este o companie mamă și cei ce vedeți voi pe piață, nu toate Star Kebaburile sunt al lui Star Kebab. Ele aparțin altor proprietari și ele sunt francize. Și ei trebuie să plătească lunar acest royalty fee, care e, nu știu, acolo câteva procente, la organizația mamă, firma mamă. Acțiuni, vorbim de societăți de acțiuni, da? Capitalul firmei, tot cât s-a investit inițial, deci toată suma care a venit inițial la firmă, este împărțită pe unități de acțiuni și fiecare persoană
investitorul în companie primește un număr de unități. De exemplu, să zicem, capitalul total e 1000 de lei și o acțiune costă 1 leu. Da? Se împarte are 1000 la 1 leu și se primește că sunt 1000 de acțiuni a unei persoane. A primit 1000 de acțiuni pentru investiția asta. Cu timpul, compania crește, profiturile se trec la capital, crește valoarea firmei, crește și valoarea pe acțiuni. Știi, crește investiția ta pe care o ai în firmă. Dar asta e mai complicat, acțiuni, de obicei la noi se fac SRL-uri, asta e mult mai simplu decât societăți pe acțiuni, care ele sunt mari și ele sunt cotate și pe bursă. Yes, și cred că am ajuns